Mui că noi suntem un neam ca frunza lucimpera. Dacă n-aveam și de soi, trăgea mult mai la noi. Frunzele zboară besmetice, vântul toamnei devine vinețiu. Lacrimi apar pe angelice geamuri. E o vreme ciudată, de iubire nebună, de moarte, de iubire și moarte. De dincolo de timp zâmbește ea, având pe buze mireasma începutului. De dincolo de timp, în timpul ăsta bolnav, se întoarce să-și sărute iubitul. Când apare el, oglinzile explodează în taina țesută în noapte. Un parfum sublim îi amețește sângele. La vederea unui zâmbet răsfrânt. Un dans mut în care au intrat. În fiecare frunză și piatră sunt ascunse lecțiile purtate de șoaptele vântului. Pe urmele lor se vor întoarce până vor deveni unul. Mereu se vor căuta. Iar în moartea ce va uni vor fi doar eu sunt. Mor cu sufletul neîmpăcat, că voi putrezi în pământ străin. Trăiesc acum ca într-un deșert singuratic, cu animalele, sculpturile mele. Cine ești tu, fetițo? O pictoriță din România. Tatăl meu, ca și dumneata, e oltean. De unde? Din Balș. Pictoriță și olteancă? Nu, zău. Ia să-ți vedem măselele. Ești din Oltenia, că prea ai dinții frumoși. Oltenia, frumoase locuri, minunate locuri. Monsignor Brâncuș, nu ți-e dor de țară? Dor? Dor. Cântă cucul lângă noi și ne iubeam pe zăvoi, să fi murit amândoi. No, fii bun și te uită pe vatră că pusei niște mere la copt. Mai întoarce-le că s-or fi copt. Ce mere mai coceam în copilărie! Le privesc, le privesc cu mare drag, le și visez și când mă trezesc mi-e dor, tare dor. Sunt în fața perdelei cele negre, nimic nu mă mai interesează, vreau să mor. Mor cu sufletul neîmpăcat, că voi putrezi în pământ străin, departe de ființa cea mai dragă, mama mea. Știu că mi-a sosit clipa cea de pe urmă. Da, viața omului e scurtă dacă privești înainte. Dar e o greșeală să faci asta. Timpul nu înseamnă nimic. Este nimic. Ceea ce ai făcut e important. Aici e munca mea. Aici sunt animalele mele. Le-ai văzut pe toate? Mai uite-te odată la ele. Le părăsesc acum, dar nu pot să le părăsesc pentru că ele sunt eu. Mă vei vedea pe mine, pe Constantin Brâncuș, acolo. Îți voi vorbi chiar cu vocea mea. Îți voi spune gândurile, sentimentele mele. Apoi închide ochii definitiv. Marele Oltean își dorise o mormântare simplă, chiar fără sicriu. Căruia îi spunea,
închisoarea de lemn. De ce să nu zacă întins direct pe pământ, fără pereți separatori ai închisorii de lemn, în care sunt puși de obicei morții? Aceasta e cheia timpului ei. Între veche și somn, praful purtat de vânt îi poartă vocea. Te iubesc prea mult ca să te las să mă iubești. Între cuceriri și părăsiri, amintirea ta, uitarea ta, ai nevoie de căldura focului, ai nevoie de răceala gheții, tânjești după acele îndepărtate locuri, spre început te întorci. De la dreapta la stânga, asemeni scrisului, dintr-o moschee, sinagogă, un ceas ce se învârte spre spirala vieții, în palma ei. Acesta-i misterul, aceasta-i cheia timpului ei. Între malurile aceluiași râu, noi peisaje se întind până la o nouă întâlnire, când inima va începe iar să pulseze. Sunt legați prin soartă, mai puternic decât oricând. Memoria îi avertizează. De mână veți trece prin înghețata poartă. Nu vă temeți! Când apare ea, frunzele zboară besmetice, vântul toamnei devine vinețiu, lacrimi apar pe angelice geamuri. E o vreme ciudată, de iubire nebună, de moarte, de iubire și moarte. De dincolo de timp zâmbește ea, având pe buze mireasma începutului. De dincolo de timp, în timpul ăsta bolnav, se întoarce să-și sărute iubitul. Când apare el, oglinzile explodează. În taina țesută în noapte, un parfum sublim îi amețește sângele. La vederea unui zâmbet răsfrânt, un dans mut în care au intrat. În fiecare frunză și piatră sunt ascunse lecțiile purtate de șoaptele vântului. Pe urmele lor se vor întoarce până vor deveni unul. Mereu se vor căuta. Iar în moartea, cei va uni vor fi doar eu sunt. Mui că noi suntem un neam, ca frunza luci imperam, dacă n-aveam și de soi, trăgea mult mai la noi. Frunzele zboară besmetice, vântul toamnei devine vinețiu, lacrimi apar pe angelice geamuri. E o vreme ciudată, de iubire nebună, de moarte, de iubire și moarte. De dincolo de timp zâmbește ea, având pe buze mireasma începutului. De dincolo de timp, în timpul ăsta bolnav, se întoarce să-și sărute iubitul. Când apare el, oglinzile explodează în taina țesută în noapte. Un parfum sublim îi amețește sângele. La vederea unui zâmbet răsfrânt, un dans mut în care au intrat. În fiecare frunză și piatră sunt ascunse lecțiile purtate de șoaptele vântului. Pe urmele lor se vor întoarce până vor deveni unul. Mereu se vor căuta. Iar în moartea, cei va uni vor fi doar eu sunt.
mor cu sufletul neîmpăcat, că voi putrezi în pământ străin. Trăiesc acum ca într-un deșert singuratic, cu animalele, sculpturile mele. Cine ești tu, fetițo? O pictoriță din România. Tatăl meu, ca și dumneata, e oltean. De unde? Din Balș. Pictoriță și olteancă? Nu, zău. Ia să-ți vedem măselele. Ești din Oltenia, că prea ai dinții frumoși. Oltenia, frumoase locuri, minunate locuri. Monsignor Brâncuș, nu ți-e dor de țară? Dor? Dor. Cântă cucul lângă noi și ne iubeam pe zăvoi, să fi murit amândoi. No, fii bun și te uită pe vatră, că pusei niște mere la copt. Mai întoarce-le, că s-or fi copt. Ce mere mai coceam în copilărie. Le privesc, le privesc cu mare drag. Le și visez și când mă trezesc, mi-e dor, tare dor. Sunt în fața perdelei cele negre. Nimic nu mă mai interesează. Vreau să mor. Mor cu sufletul neîmpăcat, că voi putrezi în pământ străin, departe de ființa cea mai dragă, mama mea. Știu că mi-a sosit clipa cea de pe urmă. Da, viața omului e scurtă dacă privești înainte. Dar e o greșeală să faci asta. Timpul nu înseamnă nimic. Este nimic. Ceea ce ai făcut e important. Aici e munca mea. Aici sunt animalele mele. Le-ai văzut pe toate? Mai uite-te odată la ele. Le părăsesc acum. Dar nu pot să le părăsesc pentru că ele sunt eu. Mă vei vedea pe mine, pe Constantin Brâncuș, acolo. Îți voi vorbi chiar cu vocea mea. Îți voi spune gândurile, sentimentele mele. Apoi închide ochii definitiv. Marele Oltean își dorise o mormântare simplă, chiar fără sicriu, căruia îi spunea: închisoarea de lemn. De ce să nu zacă întins direct pe pământ, fără pereți separatori ai închisorii de lemn, în care sunt puși de obicei morții? Aceasta-i cheia timpului ei. Între veche și somn, praful purtat de vânt îi poartă vocea. Te iubesc prea mult ca să te las să mă iubești. Între cuceriri și părăsiri, amintirea ta, uitarea ta, ai nevoie de căldura focului, ai nevoie de răceala gheții, tânjești după acele îndepărtate locuri, spre început te întorci. De la dreapta la stânga, asemeni scrisului, dintr-o moschee, sinagogă, un ceas ce se învârte spre spirala vieții, în palma ei. Acesta-i misterul, aceasta-i cheia timpului ei. Între malurile aceluiași râu, noi peisaje se întind până la o nouă întâlnire, când inima va începe iar să pulseze. Sunt legați prin soartă, mai puternic decât oricând. Memoria îi avertizează. De mână veți trece prin înghețata poartă. Nu vă temeți! Când apare ea, frunzele zboară besmetice, vântul toamnei devine vinețiu, lacrimi apar pe angelice geamuri. E o vreme ciudată, de iubire nebună,
de moarte, de iubire și moarte. De dincolo de timp zâmbește ea, având pe buze mireasma începutului. De dincolo de timp, în timpul ăsta bolnav, se întoarce să-și sărute iubitul. Când apare el, oglinzile explodează în taina țesută în noapte. Un parfum sublim îi amețește sângele la vederea unui zâmbet răsfrânt, un dans mut în care au intrat. În fiecare frunză și piatră sunt ascunse lecțiile purtate de șoaptele vântului. Pe urmele lor se vor întoarce până vor deveni unul. Mereu se vor căuta. Iar în moartea cei va uni vor fi doar eu sunt. Suntem pui de brâncove, de panduri și de jieni. Dacă n-aveam munți cum sunt, îi scoteam și din pământ. Dunăre, dacă n-aveam, jiu Dunărel făceam.